Bun, toți te învață cum să apeși butoane în Ads Manager, dar nimeni te învață cum să gândești ca un strateg creativ și asta o să arăt eu azi. Eu sunt Robert de la Obi Digital, lucrăm cu magazine online și cu firme pe care le vezi în feed-ul tău în fiecare zi. Astăzi o să arăt cazul pe care îl folosim să ajutăm firmele să crească pe partea de Facebook Ads. Deci dacă vrei să stăpânești cum să gândești o reclamă, un creativ, acesta este ghidul perfect pentru tine. Bun, pentru restul clipului o să mă refer la creativ ca și reclama, partea produsă a reclamei, videoclipul, imaginea, etc. Bun, reclamele Meta sunt toate reclame în primul rând. Înainte să intrăm în hook-uri, scripturi, producție, hai să clarificăm un lucru. Reclamele Meta sunt reclame, tot reclame sunt și reclamele funcționează din cauza psihologiei umane. Principiile nu s-au schimbat de pe azi pe mâine, deci sunt aceleași ca pe vremea ziarilor. Deci vorbim de reclame ca în Mad Men. Practic ai atenție, trebuie să oprești scroll-ul, să faci pe cineva interesat de reclama ta, curiozitate, trebuie să stârnești un pic de curiozitate, să afle mai multe lucruri persoana respectivă, iar apoi emoție, trebuie să faci pe cineva să simtă ceva, să râdă, să plângă, orice, doar să simtă o anumită emoție. Bun, și reclamele Meta care chiar funcționează sunt cele care bifează toate trei căsuțele și fac treaba asta făcând și o conexiune cu produsul. Deci dacă înțelegi treaba asta, ești deja cu un pas înainte a 90% 99% din advertiserii de pe Meta. Bun, înainte de a intra direct în partea de reclame, hai să vorbim un pic despre cercetare, din cauza că e cea mai importantă parte a procesului de creare de creative. Bun, am scris destul de multe scripturi, am gândit foarte multe concepte până acum, încât aș putea să fac asta și în somn și pot să spun că ideile nu vin pur și simplu te uiți în document Google Gol, am făcut asta de câteva ori, am încercat să o fac de mai multe ori și pur și simplu nu funcționează indiferent de cât îți dorești să se întâmple. Practic, ideile, unghiurile, totul vine din cercetare aprofundată, intenționată, trebuie să știm cât mai multe despre brandurile și produsele pentru care facem reclame. De exemplu, dacă tu n-ai alergat niciodată și faci reclame pentru un produs de alergare, de exemplu papuci de alergare, în condițiile în care tu nu ai alergat, cum o să știi unghiurile pe care să le dai? Îți faci research. Bun. Deci, dacă ești proprietarul unui brand, tu te ocupi de el, tu te ocupi de marketing, știi deja destul de multe despre brandul tău, dar știi la fel de multe despre clientul tău, că asta e problema la sfârșitul zilei. Practic, cheia e să afli cât mai multe despre clientul tău, ce vrea clientul, ce îi place clientului, ce nu îi place și un loc foarte bun este în primul rând Reddit-ul. Practic, există un motiv pentru care 90% din căutările pe Google se termină cu Reddit la final, cum să faci focul Reddit, cum să alegi un ultramaraton Reddit. Este un loc bun ca să afli opinia reală a oamenilor, clienții merg acolo să se plângă, să se laude. Practic, dacă te uiți acolo, o să găsești o mulțime de informații la care nu ai avea acces în mod normal. Au fost momente în care am făcut pur și simplu screenshot la un thread de pe Reddit și l-am folosit într-o reclamă statică și își făcea treaba, cu mențiunea că în România nu sunt atât de multe succe, deci screenshot-ul cu thread-ul s-ar putea să nu funcționeze atât de bine sau nu o să găsești atât de des, dar partea de research, partea creativă, întrebările, răspunsurile sunt în mare parte general valabile în fiecare țară, chiar dacă persoana respectivă stă în Statele Unite, chiar dacă stă în Canada. Bineînțeles, există niște diferențe culturale, dar nu sunt atât de mari pentru majoritatea categoriilor de produse. Bun, recenzii. Recenziile tale sau recenziile de categorii. Dar dacă cineva a depus efortul să lase o recenzie la tine pe site, fie îi place produsul tău, fie nu îi place deloc. Și deci este într-un loc foarte bun ca să afli de ce le place produsul tău sau de ce nu le place altora. Bun, practic poți citești recenziile de pe site sau de pe EMAG dacă ești acolo. Mergi pe Trustpilot, există branduri în România care au cont pe Trustpilot sau pe Google Reviews direct. Toate locurile astea sunt locuri unde oamenii lasă recenzii despre brand și produse și sunt locuri bune să afli mai multe despre clienții tăi. Practic vrei să cauți tipare poate chiar la care nu te-ai gândit. De exemplu, spun femeile că folosesc produsul tău când sunt gravide și tu nu ai făcut niciodată o reclamă despre produsul tău ca și use case pentru femei gravide, ei bine, iată, ăla e un unghi de reclamă și tocmai ai găsit unul doar citind recenziile tale. Se întâmplă destul des, practic poți descărca toate recenziile tale și le bagi în ChatGPT și găsești 5-6 mai multe cazuri în funcție de numărul de review-uri la care nu știai că produsul tău era folosit. Bun, o altă parte, un 2.1 a părții astea, ar fi recenziile competitorilor, cu condiția să ai competitori care au un
diferențiator foarte mic, adică, nu știu, vinzi o creatină, vinzi proteină, o protein powders și nu este o diferență foarte mare ca inovație la nivel de produs. În cazul ăsta poți să folosești și review-urile competitorilor ca să vezi ce e bine, ce nu e bine și în special review-urile de 2-3 stele, poate 4 de obicei. Recenziile de 5 stele nu au și text, iar cele de o stea de obicei sunt cauzate de probleme ce țin de logistică, poate transport, venit greu, poate o problemă pe partea asta de logistică, a venit produsul avariat, etc. De obicei în partea de 3 stele, 2 stele, poate 4 stele, acolo găsești cu adevărat unghiurile. Ok, următoarea variantă pentru research, comentariile de pe reclame. Bun, dacă ești un brand care cheltuie mulți bani pe reclame, există șanse mari ca reclamele tale să primească engagement. Deci, comentarii, like-uri, etc. Practic, tu poți să te uiți la ce au comentat oamenii în reclame ca să vezi dacă nu găsești ceva și acolo. Poate o întrebare care se repetă, poate apare într-o lumină pozitivă produsul, poate încearcă într-un mod diferit. Practic, cumva reclamele tale devin grupuri de focus, oamenii își mai etichetează, prietenii în reclame nu se întâmplă foarte des, dar se întâmplă. Și sunt oameni care vorbesc despre când au folosit produsul tău în reclame, deci trebuie să le citești cu sfințenie, cum se zice. Bun, unul din lucrurile pe care le mai fac eu de câte ori apare o reclamă în feed-ul meu, chiar dacă este făcută de mine pentru client sau de către competitorii pe care îi mai monitorizăm, îmi place să intru, să citesc, să văd reclamele, mai fac un screenshot și să verific atât limbajul pe care îl folosesc, din cauza că o să folosim limbajul și în reclame, cât și tot ce ține de ton, voce, întrebări pe care le au, obiecții pe care le au și așa mai departe. Bun, reclamele competitorilor, evident, am menționat un pic mai devreme, biblioteca de reclame este un loc unde trăiesc majoritatea oamenilor din advertising în acest moment. Poți căuta orice brand sau orice frază și poți vedea reclame care rulează, dar poți folosi și tool-uri cum e Forplay, unde oamenii salvează activ reclame. Poți da click pe ele, descoperi mai multe reclame și oamenii salvează live reclamele. Este un loc bun pentru inspirație în general și nu doar de la competitori tăi, de la orice nișă și orice verticală. Un lucru de reținut este că dacă îți copiezi competitorii, reclamele tale o să arate identic cu cele ale competitorilor. Și, surpriză, dacă cineva este pasionat de fitness, este vizat de tine și de toți competitorii tăi, deci dacă reclamele tale arată ca ale competitorilor, nu te vei remarca într-o mulțime de oameni și vei pierde din vânzări. Deci, în schimb, dacă folosești site-uri cum e Forplay, uită-te la nișe diferite, tipuri diferite de reclame pe care le-ai putea aduce în produsul tău. Bun, ultima, AI, asta merge la sine, toată lumea îl folosește, dar e un mod destul de bun pentru a cerceta rapid chestii legate despre verticala în care ești, despre nișa în care e brandul tău. Poți folosești Claude, ChatGPT, Gemini, orice ar fi, cam toate fac același lucru, more or less. Unii spun că Gemini e mai bun, alții spun că ChatGPT e wow. Personal eu folosesc Claude, folosesc ChatGPT, ambele foarte ușor de folosit. Pot folosi instrumentul de search din el, face aproape tot ce vreau, în fine, mă gândesc că l-ați testat până acum. Deci când faci această cercetare este foarte important să faci un dosar în Google Drive unde salvezi toată cercetarea, nu doar că poate ajuta mai departe când o să integrezi AI în fluxul tău de lucru și poți să bagi documente extra ca să dai mai mult context, dar în același timp nici nu pierzi research-ul, vezi cum se comportă clientul tău în funcție de research făcut și vezi dacă ipotezele tale din research făcut cu ChatGPT sau cu AI în general funcționează și live pe reclamele concrete. Bun, acum că am terminat cu cercetarea, care este cea mai lungă și cea mai complicată parte din tot phase-ul ăsta, pe care mulți oameni de obicei nu le iau foarte în serios, cu toate că, în general, cam 80% din timpul de generare de reclame ar trebui să fie o spend pe partea de research, din cauza că reclamele care au un research foarte bun o să performeze în medie mult mai bine decât reclamele care au fost făcute după ochi. Bun, hai să mergem totuși mai departe. Hai să vorbim despre generarea de idei și unghiuri. Există câteva moduri în care poți face asta. Poți să faci la întâmplare dacă vrei sau poți folosi un template, o matrice de idei, or anything about it. La hobby folosim adesea unghiul, practic ideea, conceptul, un hook care să meargă cu el și apoi un format. Practic unghiul este poziționarea de bază, mesajul de bază a reclamei tale, de exemplu dacă vorbim de batoane proteice, gust mai bun decât competitorii, ingrediente mai curate, mai convenabil pentru persoanele ocupate ce nu au timp să-și gătească, o alternativă pentru masa de amiază, pentru o prânz,
Toate astea sunt mesaje, sunt unghiuri cheie pe care le putem viza și le putem testa. Bun, ne gândim după aia la un hook. Un hook este pur și simplu primele 3 secunde ale reclamei tale și are scopul de a capta atenția. Ele pot fi vizuale, sub formă de text, sub formă de speech, modul în care este vorbit, se pot combina în un subiect pe alt clip, dar să zicem că mergem pe gust mai bun decât competitorii, în exemplu cu batoanele proteice. Hook 1, un taste test. Hook 2, am încercat 10 din cele mai bune batoane proteice și acesta, adică al tău, este preferatul meu. Hook 3, cineva care tușește nisip cu textul majoritatea brandurilor de batoane proteice sau majoritatea batoanelor proteice au gust de pământ. Ne putem gândi la moduri amuzante, captivante, educative prin care să arătăm oamenilor ideea ta, mesajul tău, să îi faci interesați și să deschizi practic bucla sau lupul prin care lumea vrea să vadă despre ce este vorba clipul. Bun, folosesc mereu exemplul ăsta, dar gândește la MrBeast. El începe de obicei fiecare videoclip spunând: am închis 200 de oameni într-o peșteră de gheață și iată ce s-a întâmplat. Sau a stat cineva într-un magazin până a rămas fără mâncare și în fiecare zi, în fine. Bun, acela este un hook și deschizi bucla pentru că oamenii trebuie să urmărească clipul ca să afle ce s-a întâmplat până la final. Este exact același motiv pentru care în seriale pe televizor sau pe Netflix ai cliffhanger la final, adică perioada fix momentul de suspans la final, sau ai revin o săptămână viitoare ca să afli dacă bla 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 ce s-a întâmplat. Practic facem un loop ca oamenii să vină în mod natural sau să revină la clipurile noastre sau să le vadă până la capăt în cazul reclamelor. Bun, după aia alegem formatul. Nu alegem mereu formatul la final, în mod neapărat, poți să faci asta în orice ordine, practic poți să ai un hook foarte bun, să zici asta îți face o reclamă UGC foarte tare, sau poți veni cu mesajul întâi, sau ai putea scris pe contul tău de reclame să zici avem nevoie de mai multe reclame cu fondatorul brandului. Deci, doar pentru că am listat ordinea în așa fel, nu înseamnă că trebuie neapărat să facem totul în această ordine. Practic, ai nevoie de 3 lucruri, iar când vorbim despre format, există o serie de formate diferite pentru reclame, în special pe partea de e-commerce, dar merg și pentru majoritatea afacerilor locale. Reclame user-generated content, reclame statice, reclame cu fondatorul, reclame de tip podcast și lista continuă. Bun, pentru cine nu e familiar, o să trec foarte rapid prin ele. Reclamele UGC, practic ai un actor care e plătit în produs sau în produs sau în bani sau ambele. Actor care nu este influencer, pare o persoană absolut normală, your everyday person, practic o persoană average, care face reclamă produsului tău. Ideea e că există niște reglementări la nivel de Uniunea Europeană unde totuși trebuie disclosed că este reclamă în cazul în care și la nivel de România, în cazul în care reclama UGC este postată și ca organic content pe contul creatorului. Așa. Bun, după aia reclame statice sunt practic JPEG-uri, PNG-uri sau poze cu reclama respectivă. Practic nu este video. Reclamele cu fondatorul, de obicei aici apare persoana care se ocupă de brand, CEO-ul, fondatorul, cum vreți să-i ziceți. El o să vorbească, o să apară în clipuri, eventual cu produsul, de obicei este un format video. Reclamele de tip podcast, aici ai setup-ul de podcast, un microfon, două microfoane, poate și un guest care e un actor sau e chiar fondatorul și, bineînțeles, microfoanele și tot ce trebuie. Și pare cum să zic, pare genul de reclamă care este naturală, ca și cum ar fi un segment de pe podcast, dar de fapt este ceva regizat și este în studio și lista poate continua. Bun, acum hai să luăm un exemplu. Pentru un brand care are un prosop de duș cu mesajul acest prosop de duș este mai bun și mai curat decât cel pe care l-ai acum, care probabil este murdar. Putem încerca câteva formate diferite. Podcast, care este cea mai mare greșeală pe care o fac băieții după ce fac duș. Doamne, cu siguranță produsele pe care le folosesc. Majoritatea băieților nu realizează că doar după câteva utilizări aceste prosoape obișnuite au mai multe bacterii pe ele decât un capac de toaletă, bineînțeles cu doi actori diferiți. După aia format UGC, luăm un actor care o să zică știai că prosopul obișnuit al unui bărbat conține mai multe bacterii decât gura unui câine, practic faci duș degeaba. După cum poți vedea, reclamele sunt diferite, formatul e clar diferit, mesajul e foarte, foarte similar. Prosopul pe care îl folosești acum este inferior
față de ce avem noi. Și acum ce putem face este să testăm ambele formate, vedem ce format funcționează sau ce format funcționează mai bine, cu ce se conectează mai mult clientul. Aceasta este testarea creativă, aceasta este strategia creativă în esență. Te gândești la idei noi, mesaje diferite, formate diferite, le testezi, vezi de ce funcționează sau ce funcționează la ele, apoi le scalezi. Bun. După aia avem formate în funcție de etapa de pâlnie. Acum că avem unghiuri, hook-uri, hai să vorbim un pic despre formate, când să le folosești și de ce. Pentru că nu vrei ca majoritatea formatelor să apară în același stagiu al funnel-ului. Avem top of the funnel, la vârf, practic pentru lumea care nu știe cine ești, nu te-au văzut niciodată, n-au auzit de tine. De obicei acești oameni adesea sunt și în necunoștință de problema pe care o au și nici nu știu că tu ori poți rezolva. Deci, practic, trebuie să educăm despre câteva lucruri, despre tine și despre problema pe care o rezolvi. Vrem conținut care este foarte ușor de consumat și de obicei educativ, deci, practic, reclame UGC care îți introduci de obicei tu produsul într-un mod natural și organic, de exemplu batoanele Aloha, am încercat cu Asterix, Barkind, dar toate batoanele de la Aloha, tot ele sunt cele mai bune. Interviuri pe stradă, astea se potrivesc foarte bine în feed organic pentru că se simte ca un anumit tip de content pe care l-ai vedea în feed-ul tău organic și fără să fie pe partea de ads. De exemplu, vreau să miroși acest săpun, să-mi spui din ce crezi că este făcut. Reclamele cu fondatorul, mie personal îmi plac foarte mult, oamenii se conectează cu adevărat cu povestea fondatorului, povestitorul devine din ce în ce mai important în reclamele tale meta, reclamele cu fondatorul se potrivesc perfect acestei formule pentru că spui povestea cuiva care a avut o problemă și a creat un produs pentru acea problemă. Vrem practic să construim încredere, să construim autoritate, să educăm oamenii și cine poate să o facă mai bine decât persoana care a inițiat brandul. După aia, middle of the funnel, oamenii sunt puțin mai conștienți de tine, sunt probabil conștienți de problema pe care o au, dar s-ar putea să nu fie încă conștienți de produs și scopul e să-i aducem acolo. Aici avem mini VSL-uri foarte orientative spre educație, vrem să-i educăm și să construim dorința către produs, reclame mashup foarte rapide și ușor de făcut și de testat, ia o arhivă cu tot materialul tău UGC, brut, fără subtitrări, tot, amestecă practic treaba asta cu un voiceover ori făcut cu AI, ori făcut de un actor sau chiar de tine și poți testa asta foarte rapid cu mesaje și hook-uri diferite. Reclamele de tip podcast, un pic greu de prezis, nu funcționează pentru fiecare brand tot timpul. Bun, și bottom of the funnel, așa, acești oameni sunt gata să cumpere aproape. Deci aici poți să faci reclame statice, sunt ușor de atins și practic sunt și ușor de făcut, în special acum cu AI. O reclamă statică poate să facă minuni în contul de reclame. Reclame bazate pe ofertă, puțin urgency, timp limitat, reduceri, meta va livra astea oamenilor care sunt gata să cumpere, au nevoie doar de acea împingere în plus și de asta avem oferte. Compilații de testimoniale le poți face pur și simplu contactând clienții tăi, dă-le ceva gratuit, în schimbul unei înregistrări cu un videoclip în care îți fac review la produse. Este ca user-generated content, dar este real, fără actori în care nu plătești și unii clienți chiar adoră produsul tău și chiar o să-l facă foarte fericit, chiar să facă reclamele foarte fericiți. Bun, formatul trebuie să se potrivească întotdeauna cu intenția, nu cu tendința. Am menționat interviurile pe stradă și am menționat de podcasturi, sunt la modă, funcționează, dar nu știu dacă o să mai funcționeze la anul pe vremea asta. Trebuie practic să te asiguri că atunci când faci treaba asta, nu faci doar reclame podcast, doar reclame street interview, practic trebuie să testezi cât mai multe formate cu același mesaj. Bun, pe partea de producție, nu există o formulă secretă pentru treaba asta, la Obi chiar facem de toate, de la reclame la nivel de studio cu producție înaltă, până la UGC sau putem să amestecăm rapid videoclipurile, niște edituri rapide și, bineînțeles, și reclamele cu fondatori, dar fiecare brand, indiferent de nivel, rulează reclame meta, Mercedes rulează reclame meta, brandul de tricouri de $20 rulează și ele reclame meta, băieții care fac dropshipping fac și ei reclame pe meta, nivelurile diferite de producție diferă de la m-a zgâriat pisica, așa, bun, deci viteza bate perfecțiunea,
La final, reclama la care ai petrecut cel mai puțin timp va bate cea mai performantă, deci dacă ai o idee, du-te și fă-o, nu petrece 4 săptămâni perfecționând o reclamă, pentru că există șanse mari ca să nu aibă performanța la care te aștepta. Claritatea bate estetica, poți face o reclamă să arate absolut amazing, să fie cea mai tare reclamă din punct de vedere vizual, dar dacă nu trimiți mesajul privitorului, este complet inutil, nu o să aibă rezultate. Am văzut asta recent pe o reclamă, arăta extraordinar, nu aveam habar ce se întâmplă, deci am oprit-o, claritatea câștigă mereu și editarea ta trebuie să servească emoția reclamei. La editare trebuie pur și simplu să amplifici ce vrei să simtă clientul tău, nu să distragă atenția de la asta. Văd foarte multe clipuri foarte pline de tranziții, de 3D-uri, de sound effects, de VFX, toate treburile astea. Și nu există substanță reală, nu există storytelling, nu există o amplificare a sentimentelor. Pur și simplu încearcă să lustruiască o reclamă care nu are mesajul corespunzător. Deci poți pune oricât de mulți clipiși vrei peste ea, că tot nu o să funcționeze. Bun, în concluzie, frumusețea reclamelor Meta este că cu cât reclama ta o să fie mai exercitată, mai bine rotunjită, cu atât va avea o performanță mai bună și vei obține date de prima dată. Vei vedea activ graficele de atenție, vei vedea cifre despre cât de bine performează reclama și după aia poți să folosești aceste cifre ca să vezi cum să faci reclame mai bune. Și iată, acum știi ce trebuie să faci în mare, asta folosim și noi la Obi, ca să facem materiale publicitare de top pentru clienții noștri și dacă ai un brand care cheltuie mult în reclame, mi-ar plăcea enorm să am o conversație cu tine, dă pur și simplu click pe primul link din descriere, o să fie și poți să rezervi un apel sau poți să scrii pe WhatsApp și o să stăm de vorbă față în față sau pe Zoom în funcție de orașul în care ești. Și dacă vrei să vezi mai multe videoclipuri ca acesta și vrei să înveți mai mult despre Google Ads, Facebook Ads și all around marketing, atunci lasă un like, share, subscribe și o să mai postez în curând. Bine, pa!